după blocurile gri stăm noi. Majoritatea sunt mai înalte la șosea, să nu se vadă foamea, să nu se vadă băieții care-i prostesc pe proști și fetele care noaptea vând de la colț. O bună parte nu produce pentru comunitate. Mă întreb cum așa nu se plătesc taxe. Au venit de 2-3 ori ca să ceară bani și au luat-o la muie pe bani. Șpaga este cea care te scoate din căcat. Un polițist, un procuror, un senator și ai scăpat. Gigi, de ce e rău și e și bine? Uită-te cum zi de zi apar alte limuzine și se întâmplă deseori să mai vezi un cerșetor și să spună cineva: frate, ăsta a fost doctor. Deci dacă vrei tratament, hai după blocuri și o să-ți facă toți ai mei rând pe rând electroșocuri. După blocuri suntem noi, să ne înțelegi mai bine. După blocuri suntem noi care te facem pe tine. Fraierii să tacă, scriem zi de zi pe foaie, fiindcă totul în cartier se bazează pe coaie.